dragilor, eu sunt Stella, bine ați venit pe canalul meu. Astăzi vă prezint un tort cu fructe, un tort pe care l-am făcut special pentru Bianca, care a făcut 10 ani. L-am făcut cu o floare, așa cum este ea la noi o floare. Vom face un padișpan de 6 ouă, 80 de grame de zahăr, deci primul pas punem la mixat ouăle cu zahărul până se spumează. Băgăm 30 ml de ulei și incorporăm și uleiul în ouă. Adăugăm 15 grame praf de copt și 150 de grame de făină. Fie coaceți tot aluatul din prima, fie faceți ca mine. Eu am să-l împart în 4 părți și am să coc 4 foi. Fiind pentru tort, mie mi se pare mult mai comod așa, nu trebuie să stau să porționez, să se rupă, să am tot felul de accidente în timpul tăierii. Așa pentru mine este mult mai simplu de lucrat. Modul de lucru vi-l alegeți fiecare cum vă place. Eu vă arăt stilul meu, dar asta nu este o lege să faceți ca mine. Așa, deci avem primul blat, adăugăm câteva coacăze, nu multe. Și acum merge la copt la 180 de grade pentru 6 minute, pentru că avem aluat puțin și se coace repede. Aici 100 de grame de zahăr, în care adaug 400 de grame de coacăze sau puteți să folosiți fructe de pădure sau căpșuni, ce vă place dumneavoastră. Când zahărul s-a topit, adăugăm 100 de grame de unt și amestecăm până se topește untul. Cu ajutorul unui blender vom pasa fructele. Și acum printr-o sită fină strecurăm pireul ca să obținem un pireu foarte fin. Acum, la baiamaren punem 17 grame de gelatină pe care deja am hidratat-o în 50 de ml de lapte și am pus și 125 de grame de ciocolată albă. Le topim împreună ciocolata cu gelatina în 50 de ml de lapte la baiamaren. Acum, începem să pregătim crema. Avem nevoie de 1 litru de frișcă în care adăugăm 150 de grame de zahăr. Punem frișca la mixat. Acum, în ciocolata cu gelatină, câte un pic, adăugăm 350 de grame de smântână. Sau puteți să folosiți mascarpone, ce vă place mai mult. Am zis să vă arăt rețetă și cu smântână. Și incorporăm câte un pic, deci în ciocolata caldă, fierbinte, se incorporează câte un pic smântâna. După ce am incorporat toată smântâna, observați, avem așa o consistență destul de cremoasă. Crema aceasta o adăugăm în frișcă și mai mixăm foarte puțin. Și acum împărțim crema în două părți, deci în partea unde avem partea albă punem un pic mai mult, așa, și lăsăm în cealaltă, adăugăm fructele și mixăm, omogenizăm compoziția cu fructe. Pregătim siropul din 100 ml de lapte, 100 ml de lapte condensat, puteți să puneți zahăr, nicio problemă. Și acum am să adaug și un pic de esență de vanilie. Și mixăm. Așa, acum montăm tortul, deci punem o cremă ca să fixăm. Un picuț. Dacă cercul l-am montat pe mijloc, că am problema asta. Cred că e pe mijloc. Așa. Acum venim cu prima cremă
să încerc un pic mai mult. Așa. Acum însiropăm blatul. Primul blat nu l-am însiropat ca să avem talpa mai tare, da? Fiind primul, el ține toată greutatea tortului. Și este și un blat umed. Așa. Deci îl însiropăm bine. Toate blaturile acum vor fi însiropate. Acum venim cu crema cealaltă. Așa, pentru că tortul nostru este mai înalt, l-am prelungit cu hârtie de copt pe înălțime. Radu, filmează un pic așa să se vadă. Așa, ce am făcut noi aici. Însiropăm blatul. Bun, și acum venim din nou cu crema. Ca să obținem marginile frumos, observați, eu cercul i-am dat dimensiunea un pic mai mare decât blatul. Asta va mai preciza celelalte torturi, dar mai precizez de fiecare dată. Este un tort foarte cremos. Așa cum îmi place mie, prăjiturile îmi plac să fie cremoase, nu doar un pic de cremă. Și acum merge la frigider și mâine lucrăm cu el la decor. Vă mai arăt un decor din de orez, da? Așa arată ele. Acum am să le tai diferite forme. Ideea este să scoatem niște petale. Să facem, ele oricum se modifică, dar noi cu aproximații le dăm niște forme mai micuțe. Așa. Ulei să fie încins, se pun în felul ăsta și se scot. Le lăsăm un pic să se strângă și se scot imediat. Aici acum lucrăm un pic petalele astea. Aici am colorantul din ăsta. Așa, din ăsta natural de sfeclă roșie și condurin pe unde era la malul undeva. L-am lăsat aici. Și din ăsta. Așa. Și cu un pic de lichior le-am amestecat și dăm nuanțe. Mă strădui să evit cât pot de mult, adică să nu folosesc foarte des coloranți sau dacă sunt să fie cât mai naturali. Probabil ați observat din filmările mele că eu evit cât pot. Unde nu e posibil, mai folosesc și eu. Dar unde putem să evităm, evităm. Acum vine partea să montăm floarea noastră, da? Deci se montează pe ciocolată. Ciocolata, vă dați seama, este lipiciul nostru. Aici am să pun o chestie așa, ca să avem de ce porni noi să lucrăm, da? Și începem cu petalele cele mai mici. Așa. Deci începutul este cel mai greu să-l construim. Se lucrează cu grijă. Așa. Da. Și tot începem să le legăm. Acum venim iarăși cu ciocolată.
Lucrez pe hârtie cerată ca să fie ușor de scos. Cum observați, ciocolata n-am topit-o cu lapte sau cu altceva ca să fie groasă, să fixeze. Așa, mi-am făcut baza. Acum am să mă ajut de un cerc și un câine care l-a umflat foamea acum și mă ronță pe aici. Și am să încep să îmbrac petalele. Acum aici în vârf am scos moțul ăla și punem niște perle. Pregătim glazura de catifea. Am pus 1 la 1 100 de grame de unt de cacao și 100 de grame de ciocolată albă. Se pune la bain-marin să o topim. Locul unde lucrez. Deci avem aici blatul, o cutie, ca să nu stropesc toată bucătăria, și cu asta lucrăm. Am aplicat și floarea și acum merge la frigider. Când îl tăiem, vă arăt cum se prezintă în interior. Așa se prezintă, dragilor, totul la tăiere. Este mai bun decât mă așteptam. Stratul ăsta de fructe, așa stric tortulubia eu acum, dar vreau să vă arăt cum se vede atunci când se taie. Da, are un gust un pic acrișor care echilibrează gustul foarte dulce de la stratul de frișcă. Tortul este foarte echilibrat. În general a ieșit un tort foarte, foarte bun. Nouă ne place foarte mult cum a ieșit. Dacă vă place gustul de fructe, nu ezitați să gătiți acest tort. Eu vă mulțumesc, dragilor, că ați fost alături de mine și ne reauzim la rețeta următoare. V-am pupat!